Hai, stai! neplăcute prin casă. Exact așa l-aveam și eu învățat să tot de la o rată cât ești tot acum. Stai! Și Gaston! l-am găsit doi rahați, haine mâncate. Nu e... În schimb am avut chestia tot săptămâna trecută. Da, și și-a rupt Lolo. patul. Asta toți. Eu Și-a n-am rupt văzut patul aia. de... de... Lolo! Nu mai pot să mă dorm în el. Nu mai putem acasă. Dar poți să-l chem pe blondul. Nu, n-are. Am avut o chestie nașpa săptămâna asta, am fost, mă rog, seara plecată cu maică mea și am stat singur acasă și... Știi cum se zice, când te întorci acasă, că te să bucuri tu să iarăși tu că te bucuri foarte mult. Eu sunt, ne batem drept în drept și s-a steapă că pata amândoi ne bucuram și la un moment dat văd așa mai departe. Amândoi. Bine că aveam multe chestii pe parte și n-a intrat în saltea. Dar el era fericit, cred că a făcut de bucurie. Da, de bucurie fac. Și când e mai cerți. Dacă îl cerți în